Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face un cake de post vegan, un cake cu mac, foarte delicios. Este o rețetă foarte simplă pe care am făcut-o deoarece am cunoscut persoane interesate de o rețetă de genul acesta. Eu am glazurat acest cake cu ciocolată vegană îndulcită cu stevia, dar acest pas este opțional. Puteți pur și simplu să-l pudrați cu puțină pudră de stevia sau fulgi de cocos. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi ca de obicei jos în descriere, dar le voi aminti și în acest video. Într-un bol am adăugat 250 de ml de suc de portocale proaspăt stors, dar puteți înlocui cu apă minerală carbogazoasă sau lapte vegetal. Adăugați 100-150 de grame de zahăr brun, acum depinde de gust, fiecare adaugă după cum crede că îi place să fie de dulce acest cake. Adăugăm și 70 de ml de ulei, eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar puteți folosi ulei de cocos topit, unt vegan sau oricare alt ulei vegetal, de preferință este să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Adăugați o aromă, coajă de lămâie, coajă de portocală, vanilie sau orice altceva vă place și amestecăm foarte bine până zahărul se dizolvă complet. În 250 de grame de făină albă de grâu am adăugat o lingură de praf de copt, 10 grame, și un praf de sare. Am amestecat puțin. Apoi am cernut făina cu praful de copt peste ingredientele lichide și am amestecat foarte bine. Deci făina am adăugat-o treptat până am terminat de pus toată făina și am incorporat-o foarte bine. Apoi am împărțit această compoziție în două părți aproximativ egale, dar acest pas este opțional. Eu am făcut așa în ideea că va ieși ceva diferit, dar să știți că nu se cunoaște foarte bine diferența, decât în cazul în care, zic eu, s-ar adăuga în compoziția în care am pus 50 de grame de mac, s-ar adăuga și o lingură de cacao, deci atunci s-ar vedea o diferență. Dar așa, recomandarea mea este să puneți în toată compoziția doar 50 de grame de semințe de mac și să puneți compoziția într-o tavă din aceasta de cake, tapetată cu hârtie de copt sau unsă cu puțin ulei și tapetată cu făină. Deci ceea ce am făcut eu, că am pus câte puțin din fiecare, este opțional. Dacă doriți să faceți așa, dar să știți că nu este mare diferență. Preîncălzim cuptorul la 170 de grade Celsius și introducem tava în cuptor. Aveți grijă, puneți grătarul doar în momentul când puneți tava în cuptor, dacă aveți ca mine un vas din acesta termorezistent. Și vom ține cake-ul în cuptor pentru 50-55 de minute, facem testul cu scobitoarea, dacă scobitoarea iese curată, atunci cake-ul este gata și opțional punem 60 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia, cu o lingură de ulei vegetal, o punem pe baie de abur, deci eu am pus-o într-un vas cu apă fierbinte, am pus vasul cu 60 de grame de ciocolată ruptă bucăți. Am lăsat-o 2-3 minute acoperită să se topească, apoi am turnat-o peste cake și am întins cu o spatulă, apoi am presărat deasupra fistic tăiat grosier, dar v-am spus, pasul acesta este opțional. Sau dacă vreți să glazurați, puteți să glazurați și cu ciocolată albă și puteți pune deasupra fulgi de migdale sau fulgi de cocos sau chiar nucă tocată la fel grosier. Lăsăm să se răcească complet și apoi tăiem, dar ca de obicei eu n-am avut răbdare să se răcească complet, l-am tăiat când era călduț. Așa arată, este foarte pufos și foarte delicios.
Și ce îmi place la checurile de post, că nu sunt înecăcioase ca cele cu ouă. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!